Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Mie mi s-a resetat tableta, după cum bine știți, și de aceea mi s-a stricat toată lumea. O să pun numele hărții, o să pun... Nu știu, băieți, cum să-l punem? Hai să punem Barosan. Bă, da, frate, ce băguigi. Nu, hai să lăsăm pe creativ, că n-avem chef să caut. Așa, multiplayer. Oh, what the fuck? Așa, să fie și player. Cred. Hai mă odată. Nu dacă am reușit să-l instalez înapoi, băieți, că tableta merge foarte greu. Și o să ne jucăm, un pic mai încolo o să ne jucăm și pe server. Așa că, da. Să vedem dacă o să meargă să intrăm pe servere, că să nu-mi fac din nou, așa cum îi zice, să nu dea eroare. Open channel, chef de chat-ul tău. Stai că am văzut eu pe aici. Am văzut ceva încolo. Nu știu dacă cerea. Parcă am văzut o casă. Am zis eu că am văzut ceva. Bun, boșilor, hai să vedem ce au oamenii ăștia pe ce zi pe aici. V-am zis eu că am văzut. Da, cam greu. Aoleu! Am ajuns în satul ăsta. Sunt golem, să mă lași în pace, că am venit și eu așa, să mă aflu în treabă. Bun, boss. Dă-le și... Da, vreau pâna. Vreau pâinea. Gata, boss. Am plecat din casa asta că n-am ce face. Uite, mi-a dat și pâine. Oameni? Aoleu, ăsta-i satul ăla, mă. Plin de zombi care au distrus aici. Dacă v-ați juca Minecraft, țineți minte că noaptea când vin zombii, mie mi s-a întâmplat de multe ori. Mi-a venit și mi-a pus TNT lângă casă și mi-a explodat-o. M-am ofticat și am pus un gard lângă casă. Mi-a distrus gardul și au intrat. Deocamdată o să fac casa aici în sat la ăștia, că milene să mă mai duc să caut. Așa că o să fac aici pe undeva. Sau, ba nu, sau le iau casa la ăștia. Ce ziceți? Nu se ia golemul de mine? Se ia sau nu? Aoleu, what the fuck? Ce are ăsta în casă? Oh, doamne, mă și speria. Ce nu? Doamne, ferească. Ce? Aoleu, mulțumim. Nu trebuie. Mă, cum vreau să fac niște arme, frate. Nu știu, dacă nu merg,
Ia uite pisicuță. Pisi. Pisi. De ce în cealaltă timp? Uite bă, ăștia au și geamuri. Da, dar le-au pus aiurea. N-au geamuri, le-au. E fake. Ceva fake, oricum așa. Uite, vreau casa asta. Oh, fuck. Nu se duce. Ce hartă? Poate are o hartă de comoară, că mă duc. Mergem să o căutăm. Salut, frate, ce faci? Am venit și eu aici să mă plimb. Da, știu că e faină. Bine, mă, te spune dacă merg aici, nu, bine, pă. Hai, mă. Oleu. Inventor, ce? O hârtie. Ce să zic, e bună treaba. Dacă e. Mai sus merge? Nu mai merge mai sus. La uite că casa asta mi-o fac eu, o iau eu. Nu știu dacă zice golemul ceva, dar... Bă, de ce n-ai băguit? Bă, de-a bine le-a băguit jocul la mine. Nu știu, scrieți-mi dacă și la voi băguit. Doamne ferește. Ăștia nici n-au făcut loc aici ca să poți să treci ca un om normal. Dar what the fuck? De ce băgui numai la mine? Hai să vedem. Nu știu, parcă-i băgui numai la mine. What the fuck? Băgă-mi așa. What the fuck? Ce Gata, băi, m-am enervat. Stai, dă-te dracu de caracter. Bă, ce naiba? Trebuia să pună ladder până aici, sus. Mama dracului, de săraci. Na, așa. Ia să vedem, acum merge. Așa. Ia, bă, punem aici, pac. Ei, da, am o foaie de hârtie, ia să tu, bă. Ieși afară. Treci afară. Marș mă afară, tu n-auzi. De om sărac. Te omor aici. Uite, stai să-mi pun armură. Dacă tot avem. Nu, doamne. Și cred că un pic mai încolo să facem și niște faze la oamenii ăștia. Să ne răzbunăm așa pe ei, pentru că... A, nu m-am înțeles. Îi omor. Îi omor. Cu prima ocazie. Gata, boss. Ieși afară. Ai ieșit? Bă, gata, boss. Bă, să nu fi urcat sus. Eu te bat dacă ai urcat sus. N-a urcat. Bun, asta e casa mea, frate. Mai. Asta nu merge căuta aici. Asta nu merge căuta aici. Geamul. Cine l-a făcut a fost un fraier. Așa, nu pot să zic altcumva. Ascultați că vorbesc în halul ăsta, dar... Așa este. Că... O să-și pune și ăștia paturile, ăștia să facă hartă. E în regulă. Hai, mă, ce naibii.
Bă, deci ăsta mă seacă. Eu ziceți, bă, băieți, de ce am lagul ăsta așa mare? Filmăm de 10 minute și tot merge ăsta aiurea. Tong. Ce mamă? Doamne, ferească-mă Dumnezeu. Mamă, ia uite, zici că... Uite, știți cum e la pat ala, cum îi zice de... Din ăla am și eu acum. Trebuie să blochez ușa asta, să fie castel. Ia să băgăm aici diamante să vedem dacă fură cineva de aici. Ia să vedem emeralde și... Nu ăsta. Așa, aur și emeralde. Ia uite, ia să vedem, fură cineva. Că asta nu mai e casa lor, gata frate. Dar până cum să mă lăsăm așa? Ne-am săturat de ei. Poate? Stai să bag și cesturile astea tot aici. Pâine n-am nevoie, asta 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 acolo, că așa oamenii sărași pe aici. I-am făcut, mă, și poate o mă, dar cât se mai poate? Nu fac. Mă, sincer, s-au gândit la ceva băieții. Facă. Aici nu m-am hârtit, cred că o să-ți distrug chestul ăsta. Așa. Bă, dar vreau să duc și mai sus. What the fuck? Ceasul, ia. Eu sunt pe live. Sunt pe live, pe Minecraft. Hă? Am live pe Minecraft. Da, fac live. Salut, pe Minecraft. Salut băieți, uitați, a venit și prietenul meu.